Basile. Sei gay. Câte ouă? Aici avem trei găini. Și câte ouă? Bun. Ce observăm? Că numărul găinilor față de cele dinainte care au făcut treaba asta în 9 zile este mai mic. Este mai mic de 3 ori. Atunci, și numărul de ouă cum va fi? Mai mic. Fix, mai puțin de găină. Sigur că da. Și de câte o să am mișorat 18 față de 3? Și 24. Cât? Tot de câte o să am mișorat 18 față de 3? 15. De câte ori? De câte ori? Nu de cât cu cât. De câte ori? De 6. De 6 ori. Deci, practic, relația asta a doua, trebuie să o împărțim pe asta, de astea două care le avem în vedere, la 6. Și împărțim la 6, da, împărțim la 6 și din ce? 3 găini vor face câte ouă? Vor face 24 împărțit la 6. 24 împărțit la 6, 4. Deci face, vor face 4 ouă în 9 zile. Deci face 4 ouă în 9 zile. Nu e ce trebuia să răspundem. Câte ouă, da, vor face 3 găini în 4 trei găini în câte zile? În 9 zile, da? Uh-huh. Răspunsul? 4 ouă. De acolo nu, da. Ia să vedem ce vă dă acolo pe răspuns. Acolo ne dă 9, 10, 12, 14. Deci răspunsul ar fi că fac 12 ouă. Cu 6 găini. Da, 6 găini. Fac 8 ori 3, adică 24 de ouă, 9 zile. Cu noi. Așa, o secundă. Deci 6 găini. Fac 8 ori 3, adică 24 de ouă. Așa. Deci 3 găini. Fac 2, face... 4 împărți la 2. Stai, o secundă, să vedem concret. Deci... 6 găini, fac 8 ouă, secundă, cred că au dreptate, nu suntem noi atenți aici. Deci 6 găini, fac 8 ouă în 3 zile. Toți 6 găini, în 9 zile, vor face de 3 ori 8, 24. Deci e corect așa. Am greșit noi aici. Hai să ne cunoașteți. Nu, vreau să vedem raționamentul greșit care am făcut. Deci am zis, ne ducem pe egalitate undeva. Da. Am urmărit acest 9 zile. Dacă n-am urmărit acest 9 zile, nu trebuia să mulțesc peste tot. Ci dacă 6 găini în 3 zile fac 8 ouă, atunci în dublu de zile, cele 6 găini, aceleași 6 găini în dublu ca număr de zile, vor face 8 ori 2, 8 ori 3, de 3 ori, în 9 zile așa, da? În 2 zile, în 6 zile vor face 8 ori 2, 16 și în 9 zile vor face 3 ori 8, 24. Corect. Deci hai să mai vedem încă o dată. Da, trebuie să ridic mâna sus, când am fost atent și m-am urmărit foarte repede, numai pe singur culoar. Sunt aceste 3 date și trebuia văzut așa. 6 găini fac 8 ouă în 3 zile. Tot cele 6 găini în 6 zile, 6 zile, câte ouă vor face? Dacă în 3 zile fac 8 ouă, în 6 zile? În 6 zile, nu. Păi ele dacă în 3 zile fac 8 ouă, treaba lor cum se o care din ele. În 6 zile? În 6 zile vor face? Tot 8 ouă. Păi... 24 de ouă. Nu. În 3 fac 8 și mă duc celelalte 3 zile, încă 3 zile, 16 ouă. 16 ouă. Dar acele 6 găini în... În 9 zile. În 9 zile. Cât fac?
câte vor face? Câte ouă vor face? Aceeași frecvență. Vor face 3 ori, 8, 24, 24 de ouă. Și toți cele 6 găini, în 15 zile, câte vor face? În 15 vor face 32. Mai fi atent. 9 zile, vezi că m-am mărit, doar nu să-l luau cu una, nu să te prind, nu te prins. Păi 3, 6, 9, ce ar trebui să urmezi, după cum spui tu? Într-un fel, la 40? 40, sigur că da. Că am mulțit pe asta, linia asta cu cât am mulțit-o? Cu 5, mă. 5 ori 3, 15 și ori 40. Deci 40 de ouă. Tot de acele 6 găini, dacă le urmărim, să spunem, 21 de zile, câte ouă va face aici? Tot acele 6 găini. Ei, câte scrie? Ah, ei vor veni 56 de ouă. 7 ori 8, 56. Nu am făcut așa. Dacă mai am văzut că diferența din 21 și 15 este de 6. M-am dus la 6 zile sus și 6 zile. 40 cu 16 e 56. 46, 56, corect. Tot așa, așa se mai. Dar și dacă mulțeai cu 7, da. Că 7, 3, 21, 7, 8, 56. Ouă. Da? Da? Vedeți? Acele 6 găini, multiplicând numărul de zile, da, înseamnă multiplicarea numărului de ouă. Da. Așa trebuie văzut. Și noi facem 3 găini. Și acum, ne întoarcem și zicem așa. Linia cu 24, cu 6, 24 și cu 9 zile, nu? Atenție, da. Deci 6 găini fac 8 ouă în 3 zile, da? Asta ne se dă nou un problem. Așa. Să zicem și noi. 6 găini, puncte, puncte, 8 ouă, puncte, puncte, 3 zile. În 3 zile. Aceleași 6 găini, în 9 zile, în 9 zile, am făcut asta, da? Vor face... Cât face mare? Am făcut. În 6 găini, în 9 zile, vor face 24. 24 ouă. Și acum, 3 găini. Și vin că vreau... Știm cât sunt 6, avem aceleași deci număr de șase, zile. Aceleași număr de zile, 6, dacă scădem numărul lor la jumătate, ouăle, trebuie să jumătățe și ele. Nu? Hai să vedem. Da. Nu trebuie să vorbesc eu asta. Trebuie să înțelegi tu. Deci, 6 găini fac 28 de ouă în 9 zile. 24 în 9 zile. Numai 3 găini câte? În aceleași zile, în număr de zile, câte ouă vor face? Păi, da, păi 3 este jumătatea lui 6. Sigur că da. Și atunci, de aici spun răspunsul, este acela că trebuie să... 9 zile rămân. 9 zile rămân. Da, tot în 9 zile. Dar fiindcă sunt mai 3 găini, sigur că nu vor face și partea de ouă a celorlalte 3, ci jumătate din numărul de ouă și atunci va fi, vor însemna 12 ouă. Da? Răspunsul corect, 12 ouă. Deci, vedeți... trebuie gândit foarte bine, da? Foarte atent, că în clipa în care am zis aici, greșeala aici a fost. Da, 6 găini fac 8 ouă în 3 zile, mecanic, am zis, mă duc de 3 da, ori, mecanic, și 18. Adică 18, cât 6, nu? De ce trebuie să fim pe fază? De ce nu merge mecanic, matematica? Matematica, bine că am greșit, mă bucur mult. Ca să vedeți că profesorii plâng câteodată. Și ei pot greși, da? Trebuie să fim asta, să fim corecți cu noi. Și anume, am dus repede cu gândul că multiplic toată linia toată asta, relația, da. Dar nu, e vorba de cele 6 găini, aceleași număr de găini, care îndublat sau triplat numărul de zile, fac atâtea ouă. Tot atât dacă spun, dublăm numărul de ouă și întreb zilele. Deci, iată, mai pot formula probleme de acestea. Da. Da? De acum, dacă m-am înțeles și dacă mi-e clar, nu. N-am să mai greșesc, ci trebuie să analizăm cu foarte multă grijă de fiecare problemă în parte. Așadar, zicem, o formulare nouă. Uite-te, te rog pe tine,
Mario, să mă urmești. 6 găini, deci fac 8 ouă în 3 zile. Ia atenție, de la pe înțeles. Acele 6 găini, în câte zile vor face 24 de ouă? Aha. Câte zile? Acele 6 găini. Nu. Sigur că da. Sigur? Ești sigur? Sigur, da. Dar cum ai gândit? Eu, 24. Sigur că da. Numărul de zile s-a modificat. Deci, clar, ai făcut-o... Ai văzut că aici de 3 ori am mărit numărul de ouă, neapărat de 3 ori numărul de zile. Deci, răspunsul corect aici, 9 zile. Dar dacă spun, acele 6 găini fac 72 de ouă, în câte zile o are? În câte zile, Mario? Știind așa, această frecvență de aici. Cât? Deci, cele 6 găini fac 72 de ouă în câte zile? Am întrebat la zile acum. 27. Corect. Adică ai văzut doctor 972? Nu m-a prins. Nu m-a prins. Nu te prins. Știi de unde m-am condus? Zi. De la 8 ori 9, 72. Sigur că da, sigur. Vezi ce ți-am citit, am auzit de atât. Vezi că se sunt beneficiile. 3 ori 9, pentru că dacă fac copilul meu de 72 de ori, da, și nu de 9, da, da. 3 ori 9, 2 7 și gata zile. Noroc că ai citit tabla mulțirii, da. Dacă spuneai 28. Vezi, dacă la tabla mulțirii dai greșit, dă-te răspunsul greșit. Dacă spuneai 3 ori 9, fac 24. Și de 24 zile, din ce motiv? 24. Raționamentul era corect. Dar nu știi tu, dar la mulți de bine. N-ai vrea să o știi bine și deși răspunsul era bine. Era 6-4-2-4. Exact, exact. Deci suntem foarte atenți la fiecare... La fiecare calcul. Deci tabla mulțirii este esențială ca să meargă și împărțirea. Și peste tot, oricât de câte ori. Deci, dacă facem un raționament corect, Doamne ferește că l-am făcut greșit, dezbătim din aici, da? Că l-am făcut greșit. Dar dacă l-am făcut corect și greșit la operații, îți mănânci unghiile, îți mănânci degetele de supărare. Cum o să nu știu tot la mulți? Nu știu asta, mă? N-am voie. Corect. Deci, uite-te, atenție. Dacă mai găsim o scuză, da, că n-ai știut, că nu ne-a venit la o idee, la o problemă, la o problemă. Okay. Asta e altă treabă. Dar când ai ideea în mână și tu să faci mulțirea greșești, nu mai întrebi nimic. Eu nu mai întreb, nu mai... Acum am înțeles ce simt perfect, fără greșeală. Fără greșeală. Da, mergem mai departe, să vedem... S-o am scurs timpul. Da? Dar dacă vrei repede să-i explici problema unui profesor, în 2 minute. Hai că ar fi important. 2 minute. Să văd dacă știi, domn profesor, ai scăpat. Dacă nu știi... Dacă mă prind din explicațiile tale, sunt cel mai fericit. Eu sunt convins, mă prind. Că tu, eu sunt atent. Am puțin informații. Îți găsi foarte puțin informații în problema asta și că el... Hai să vedem. Nu-mi place. Suma vârstele lui Sorin și Cornel este 20 de ani. Iar suma dintre dublul vârstei lui Sorin și triplul vârstei lui Cornel este de 52 de ani. Ce vârstă are fiecare? Mai doile ușor. Deci suma dintre cine? Dintre Sorin. Și Costel. Sorin și Costel fac împreună cât? 20 de ani. Acum. Suma? Suma de 20 de ani. Mai departe, suma? Dublu. Dublu vârstei lui Sorin. Dublu vârstei lui Sorin. Fii atenție, adică Sorin de 2 ori. Da. Auzi, Sorin de 2 ori. Sorin. Da. Plus... De 3 ori. 3 ori 1. 2. 3. 3. Deci Cornel. 52. Cât fac? 52. 52. Cât care este Sorin și care este Cornel? Gata, mă. Cum? Hai. Eu deja am... Tu ai o idee? Normal. Hai ziua! Hai nu ziua! Ok.
scad prima relație, adică un Cornel nu scad din cei trei, îmi rămân doi. Și un Sorin nu scad din cei doi și îmi rămâne un Sorin și doi Cornel. Da. 50 minus 20, 32. Da. Și 32. 2 de Cornel, 32. 2 de Cornel, 32. Și 1. Păi nu, că ai și un Sorin băgat acolo. Erai doi Cornel și un Sorin. Mhm. Dacă te-ai zis tu că faci un Sorin și un Cornel? Gata. Eu nu fac de serii și de alții. Am făcut la fel. Hai, lasă-mă. Același lucru, am scăzut prima relație. Mi-a dat un S și 2 C. Da. Am scăzut 32 minus 32 minus 20. Așa. Dar nu asta, nu? Lasă-mă, lasă-mă. 32 minus 20. Deci fac etapa a doua. Și am găsit un Cornel, 12 ani. Cornel are 12 ani. Dar, zi, gata, așa că toți se apăie. Dacă știți, Cornelul, știi, 28 ani celălalt. Puțin informații. Da. Dar uite-te, mă, șmecherii, să vezi ce fac acum. Uite-te la mine. Cât îți de șmecher. 20 aici. Iar Sorin și Cornel pe loc aici, încă 20. Și fac ăștia 40. Și cum toți aveau 52, rămâne ăsta Cornel direct. 52 minus 40. Că faci 8. 12. Da? 52, 12 parte. Da? Deci 52 minus 40 egal cu 12. Foarte repede la ta da? Deci 12 cu el, pentru că eu am exact. 20 și 20, 40. Și mi-a rămas doar ăsta. Și ăsta este diferența. 52 minus 40 și face 12. Și acum 12 înlocuiesc pe aici, pe Cornel, și Sorin face 8. Da? Și s-a terminat. N-am mai făcut doi pași. Da, băi, s-a făcut minus o dată 20 pe un lângă o dată minus 20. Și nu prin segment. Am luat S plus C 20. Da, dar te rog, pe desen aici. S și C fac 20. S și C fac 20. 20, 20, 40. Și atunci se vede că rămâne. Sunt puțin informații. Nu mă interesează. Le adun, le scazi, le mulțești, faci ceva, trebuie să-ți iasă. Concluzia este că putem. Putem. Indiferent. Dovadă că problemele acestea, pe care le-ai avut, nu sunt ușoare, nu sunt foarte ușoare. Sigur că da. Și noi am făcut până acum, le-am măturat așa, Cristian, da, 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 până unde, da. Până am măturat. Până aici, până aici am ajuns. Următoarele 4. Da. Și terminăm metoda comparației. Deci metoda comparației, am terminat toate cele 4 probleme. În final, spunem că au avut metoda Ogaru buna matematică, chiar a fost buna matematică. În sensul că și-a făcut calculul, exact. Bine, l-a prins din urmă. Aici, metoda comparației, da? Da. Metoda comparației. Frației. Și în cât a fost astăzi? În 18. În 18-a. 10-a 2018. Iată, aceasta a fost tema, problema domeniului de ce spune doar comparații. Și tu, în afară de cele 4 probleme, ții minte că ai decompus o problemă cu Ogaru, în care se faci modificările acelea, să-ți iasă sigur, așa? Și, de asemenea, să te duci cu datele acelea, să faci două probleme în care pui, nu pui distanța de 20 sau 14 sau 16, că le-am făcut pe astea prin casă, pui 20. Chiar așa, ar putea să fie 25 de sărituri? Nu. De ce nu? Și îți răspuns după la problemă. Pentru că se numără în par și... Și acolo? Par este par. Așa? Deci de acolo... Adică 2 plus 4, 6. Deci nu se poate un număr impar de sărituri. Că dacă pune un număr impar de sărituri, ori o depășește, exact, sau... pe vârf, pe ori rămâne cu un urmă. Dar nu pune la bafia. Da? Deci asta e toată povestea. Da. Faci 5 împărțiri. 5 împărțiri? Adică 7948. Și... Am mai dat o dată. Nu e asta. Nu e sigur. 8432 și 7002. Până la 5? Ok. Nu, până la deci 3. 9474 și 8302. Nu vă dați seama că mi-a dat prea mult? Nu!
Nu. Nu-mi dau seama, că chiar asta e marea mea greșeală. Nu-mi dau seama. Ai 35? Păi da. Ce e 45? E 45 în toate? Da. Foarte frumos, nu v-ați dat seama? Uite că asta e marea mea greșeală. Eu recunosc. Nu-mi dau seama. Păi dacă nu-mi dau seama, poți mă treci cu vederea? Mă scuză pe chestia asta, scuze-mă. Că nu-mi dau seama, da? Bine. Tu ești un drăguț și ai înțeles că nu-mi dau seama. De acum, prieteni rămânem. Eu nu-mi dau seama, tu mă atragi atenția, asta e. Faceți finalul. Ce zicem repede? La revedere, să nu uitați la și da. Se va pune. Ai un la revedere un pic mai în tonul scăzut, așa mai... Dar urmează weekend, ai tip de rechet, știi cum? Și la matematică te duci cu plăcere, mă. Nu, am două teste. Te ajută la testele de matematică. Nu le-am de matematică. Dar de care sunt? De știință și de muzică. Dar păi, dar sâmbătă și duminică și doar timp. Timp de rechet, mă. Așa, dar, dragilor, la revedere și vedeți, într-o stare bună, ne-am despărțit prieteni. Nu așa? Normal. Suntem prieteni. Și trebuie să fac prieteni noștri, să nu uite să... Să nu uite de like și share, să vă abonați la Prof Online. La revedere! La revedere!